Băieți și fete, salut și bine v-am regăsit la episod. Astăzi avem ceva de discutat. Poate v-ați dat seama din titlu. M-a luat soruna de YouTube. Până nu s-a mai telefonul, nu pot. Sau dacă nu trebuie să mă las de tot de YouTube, pentru că da, mă las de tot. Nu, ce să fac, am telefonul, poate vă întrebați ce s-a întâmplat. Am telefonul spart. Și trebuie să îl schimb neapărat, că nu mai puteam să facem decât după calul meu și eu nu pot. Am telefonul spart și mă mir că... Și mi-e frică că îl sparg mai tare. Da, nu mai putem să facem videoclipuri. Da, scuze, dar de vina telefonului, nu a mea. Vă explicăm cum s-a întâmplat totul. Asta e adevărat. Nu să vă mentați că am mințit. Am fost la teren, singur eram. Mi-am luat telefonul că, na, poate muream de plictiseală. Și da, mă așteptam un câine. Și mă apropie, merge frumos, răstrâns spre mine. M-a speriat și mi-a picat telefonul. Bă, frate, câinii ăștia sunt obrași, deci eu eram gen, mamă, omoară tata, da? Nu zici nimic, bă. Dar sper să nu se mai întâmple Los Angeles 7. Deci... Nu vă spărați că nu se mai postez o lună, dar... Asta e viața. Și... Da. V-ați dat seama din titlu. Dacă nu pot să fac nimic cu telefonul acesta, mic schimb, și dacă nu pot să mă conectez la YouTube pe celălalt, înseamnă că trebuie să mă arăt de YouTube. Că... Deci, da, acest episod a fost mai scurt, că doar vreau să vă zic nimic altceva, doar voiam să vă zic și da, noi ne vom revedea peste o lună, dacă nu mă înseamnă că mă arăt YouTube, și noi ne vom revedea, parcă vezi că nu mă arăt YouTube, pa, pa!